Principala mișcare în acest exercițiu este aducția orizontală a brațului sau pe românește împingem brațele spre linia mediană a corpului, pe partea pozitivă, iar pe partea negativă pectoralul se întinde, aducând brațele în abducție. Ca și grupe musculare, acesta reprezintă un exercițiu compus, adică lucrăm mai mulți mușchi în același exercițiu. Așadar, vom lucra undeva la 60% pectoralul, 20% tricepsul și undeva la 20% deltoidul anterior. Aceste procente se vor modifica semnificativ în funcție de poziționarea mâinii pe bară. Primul setup la acest exercițiu, poziționarea bării pe suport. Foarte mulți fac greșeala să pună bara prea sus pe suportul metalic, ceea ce implică extensia umărului pentru a ridica bara, logic, punându-l pe acesta într-o poziție promptă la accidentări. Priza folosită va dicta ce mușchi lucrează mai mult, astfel o priză puțin mai largă din nivelul umerilor va targeta pectoralul mai mult, iar o priză mai îngustă tricepsul. Iar pentru egalitatea prizei ne putem folosi de inelele de ghidare de pe bară. De asemenea, poziționarea bării la începerea exercițiului trebuie să fie chiar deasupra ochilor. După ce setup-ul este corect pus, ne asigurăm următoarele puncte de contact cu banca. Ceafa, partea superioară a spatelui, vom face retracție scapulară și decompresie, adică coborâm umerii în jos, realizând astfel o curbură lombară moderată. De asemenea, fesierii vor fi în permanență în contact cu banca. Tălpile vor fi plantate ferm, ușor în spatele genunchilor și vor rămâne constant pe podea. Fesierii vor fi relaxați pe bancă, iar picioarele vor fi active pentru a beneficia de leg drive. Inspirăm adânc, făcând bracing și luăm bara de pe suport fără a ne pierde setup-ul inițial. Coborâm bara controlat undeva 2-3 secunde spre partea inferioară a pieptului, cu coatele la 45-60 de grade față de trunchi. Atingem pieptul fără a brusca bara, păstrând încheieturile neutre. Mișcarea nu trebuie să se desfășoare într-o direcție dreaptă, ci într-o curbă. Mișcarea începe pe partea negativă în partea superioară a pieptului, iar coborârea în partea inferioară a pieptului. Expirarea se realizează după zona cea mai grea a mișcării, de obicei când bara trece de jumătatea mișcării pe pozitiv.